Asta era situația. Tema despre care vorbim astăzi este o temă, după mine, pe limba tuturor azi. De ce? Pentru că situația pe planetă în ultimii 2 ani a demonstrat cât de mult și cât de valoroasă a devenit astăzi sănătatea și, în general, tema sănătății, care a devenit una dintre prioritățile vieții azi, conștient, pentru că până acum majoritatea oamenilor aveau o atitudine, după mine, nu atât de conștientă. Și dacă vorbim despre faptul că toată lumea, practic, întreabă cum ne susținem imunitatea, cum ridicăm imunitatea, eu totdeauna sunt întrebată ce ar trebui să iau ca să am o imunitate bună, ce ar trebui să consum, ce ar trebui să fac, cum procedez în cazul în care mă îmbolnăvesc sau în momentul în care sunt prezente anumite semne a unor infecții, de obicei răceli, pentru că până la urmă sistemul imun și rezultatul funcției, rezultatul muncii sistemului imun este de fapt mecanismul de protecție împotriva contactului cu anumite infecții bacteriene, virale, parazitare, ciuperci, cât și mecanismele de cunoaștere și de refacere după contactul cu aceste infecții. Și nu o să dau foarte multe detalii astăzi legate de lecția de anatomie, vorbesc detaliat despre sistemul imun, din ce este format, care sunt organele, țesuturile. Voi vorbi doar despre faptul că, exact așa ca și celelalte sisteme de organe, este format de celule și pentru o bună funcționalitate a sistemului imun sunt necesare condițiile despre care am vorbit noi practic la fiecare întâlnire. Care sunt aceste condiții? Prima și cea mai importantă, sigur că este atitudinea sau viziunea pe care o avem noi față de viață și față de sănătatea noastră, în primul rând. Atitudinea că orice situație poate fi rezolvată și că din orice situație există ieșire și soluție pentru rezolvare. Cel mai important lucru, totdeauna există posibilitatea. Organismul are niște mecanisme de refacere și resetare extraordinare și dacă știm cum să le creăm condiții de bună funcționare și să le ajutăm, practic organismul nostru este un sistem, pot să zic, complet sau perfect. Da, perfect. Și așa cum am vorbit și mai înainte, setarea intenției de a ține sub control și de a avea o sănătate bună și mai departe obiectivele cum obținem sau cum susținem sau cum refacem sau cum ajungem pe drumul sănătății, deja sunt obiectivele pe care e bine să ne le stabilim fiecare. Mai departe, următorul element de bază, sigur că susținerea echilibrului în corpul nostru. 70% din corp este apa și practic datorită menținerii unui mediu sănătos, echilibrat, asigurăm și cea mai importantă condiție, pot să zic eu, a vieții, susținerea condițiilor necesare pentru bună activitate a celulelor. Și exact așa cum vorbeam cu cineva acum câteva zile, într-un mediu alcalin, slab alcalin, pentru că majoritatea mediilor în corpul nostru, lichidul intracelular, lichidul extracelular, intercelular, limfatic, sanguin, practic are o alcalinitate, un pH slab alcalin. În acest mediu, virusii, bacteriile, majoritatea infecțiilor care pătrund nu au condiții de dezvoltare sau de multiplicare și viață. De asta, abordarea pe care am acceptat-o eu acum mulți ani în urmă, că noi putem influența partea lichidă a corpului și menține într-un echilibru mediile interne, este cheia spre menținerea practică a sănătății și a echilibrului. Iată de ce cei care mă întreabă cum susținem imunitatea, cum facem ca să ne fortificăm, să avem o soluție pentru un control. Eu totdeauna zic, învățați-vă să controlați consumul de apă, calitatea apei pe care o consumăm, cantitatea ei,
anume pentru a menține partea lichidă internă a organismului într-un echilibru. Pasul 2, foarte important, în momentul în care noi, practic, în corpul nostru, în paralel cu noi locuiesc sau trăiesc milioane de forme de viață, virale, bacteriene, parazitare, fungi, dar care sunt într-un echilibru sau într-o simbioză cu corpul nostru, la un nivel în care imunitatea noastră este tot continuu antrenată. Ce înseamnă antrenată? Contactul cu anumite forme de infecții formează un răspuns imun, o memorie imună prin formarea anumitor substanțe care, ori de câte ori vom contacta această infecție, organismul deja va fi pregătit pentru a ne putea proteja, adică a putea răspunde prin anumite mecanisme de fapt de protecție. Dar în cazul în care mediile organismelor sunt poluate, se creează condiții în care activitatea infecțiilor devine foarte, zic agresivă, agresivă. Și de multe ori infecțiile saprofite, condiționat patogene, adică acele infecții care au un mecanism de conviețuire în corpul nostru, devin pentru corpul nostru agresive, astfel încât imunitatea nu mai face față controlului, activitatea sau multiplicarea infecțiilor devine exagerată și respectiv ne trezim cu dezvoltarea anumitor probleme de sănătate, chiar cu infecțiile care sunt în corpul nostru. Iar aici, cel mai important moment de control ar fi să creăm condiții periodic pentru evacuarea celor infecții care sunt în surplus, pot să zic așa. Și programele de deparazitare sau condițiile în care corpul nostru creează condiții de evacuare și eliminare a infecțiilor sunt una din cele mai frecvente mecanisme care dau rezultativitate maximă. Și dacă dau un exemplu din viața cotidiană, majoritatea oamenilor care au în casă animale de companie, pisici sau căței sau alte animale de companie, atunci când vă adresați la medicul veterinar pentru o problemă de sănătate cu discipolii mai mici, da? De fiecare dată sunteți întrebați când ați făcut animalului ultima dată de parazitare. Adică orice abordare a problemelor de sănătate vine prin prisma, adică prima cauză pe care o caută medicii veterinari, dacă acum recent s-a făcut de parazitare. Pentru cea mai frecventă problemă de sănătate la prietenii noștri mai mici sunt cauzate de infecții parazitare, virale sau bacteriene. Iată de ce în pasul 2, sigur că și noi putem să fortificăm imunitatea doar prin faptul că periodic vom crea condiții de deparazitare corpului. În primul și în primul rând, majoritatea produselor care au efect puternic antiparazitar și sunt extrase din plante, din rădăcini, din semințe, din frunze, în afară de faptul că creează condiții prielnice pentru evacuarea formelor parazitare, bacteriene și virale sub formă de formele latente, formele active, larve, paraziți, ouă de paraziți, aceste substanțe, aceste extrase din plante de obicei conțin foarte multe vitamina C cu efect antioxidant și fortifiant pentru imunitate, cât și substanțe cu efect antiinflamator, antibacterial, antiseptic chiar pentru corpul nostru. Și iată, procedura de parazitare este una dintre cele mai binevenite după mine la pasul 2 pentru a crea condiții prielnice pentru buna funcționare a imunității. Următorul element important, sigur că sunt starea de detoxifiere a organelor ce elimină deșeurile din corpul nostru sau organelor care, cum este sistemul digestiv, sistemul renal, urinar, cum este sistemul limfatic, cum este sistemul respirator și pielea. Dacă aceste sisteme de evacuare a deșeurilor funcționează bine și organismul reușește să elimine în condiții adecvate deșeurile din corpul nostru, practic, în 90% din cazuri reușim să asigurăm o imunitate suficient de bine
sau bine funcțională, să spunem așa. Aici vreau să mă opresc doar la două mecanisme importante. Primul mecanism este legat de evacuarea deșeurilor și resetarea funcției sistemului digestiv, pentru că anume în sistemul digestiv, în majoritatea cazurilor, se localizează o cantitate enormă de infecții, atât virale, bacteriene, chiar parazitare, și majoritatea, așa cum imunitatea în mare parte vine și din colon, pentru că aici în sistemul digestiv se sintetizează foarte multe elemente metabiotice, prebiotice, care asigură, se sintetizează multe elemente proteice care participă la mecanismele de protecție imună. Este foarte important ca pe sistemul digestiv să existe un echilibru asigurat în mare parte de curățenia plăcii colonice, adică de peretele intestinal, cât și de microbiomul prezent în intestin. Dacă reușim să asigurăm un microbiom echilibrat, practic imunitatea noastră va fi asigurată și chiar dacă organismul va contacta anumite infecții, în majoritatea cazurilor corpul se va, să zic, se va să zic, nu-mi ajung cuvinte, se va rezolva, va menține echilibru, da. Și aici vorbim de al doilea element, în afară de sistemul digestiv, de sistemul limfatic. Sistemul limfatic, sistemul de canalizare al organismului care elimină practic deșeurile din spațiu extracelular, este nevoie și pe el periodic să-l descărcăm de toxine, de metale grele, de resturile metabolice a diferitor resturile metabolice a vieții diferitor infecții, într-adevăr, cât și majoritatea cazurilor eliminarea deșeurilor microbiene și virale are loc prin sistemul limfatic. Iată de ce recomandăm cu siguranță, după ce am făcut de parazitare și am echilibrat colonul, să facem și un program de drenaj limfatic, care are câteva elemente importante: plantele care susțin circulația intensă a limfei, plantele care susțin o evacuare mai activă a bilei și buna funcționare a ficatului, și sorbenți care reușesc să fixeze sau să lege deșeurile eliminate pe colon și evacuarea lor din corpul nostru. Sigur că în prezența hidratării calitative. Iată, dacă reușim conștient și profesionist să asigurăm aceste condiții, corpul, adică o hidratare continuă, de parazitare periodică, cu detoxifiere și drenaj limfatic periodic, apoi creăm condiții de nutriție celulară calitativă, și aici vorbim despre faptul că, așa cum și alte sisteme sunt formate din celule care formează țesuturile formează organele, iar organele sistemele de organe, vorbim și în cazul sistemului imunitar sau imun despre celule. De ce au nevoie celulele? De un mediu curat, de nutriție calitativă, cum ar fi aminoacizii, enzimele, vitaminele, mineralele, grăsimile esențiale, omega-3, 6, avem nevoie de fosfolipide și de un mediu, așa cum am zis mai înainte, echilibrat sau curat. Iată, aici deja putem să vorbim despre elementele care asigură practic buna funcționare a sistemului imun. Și aici o să vorbesc foarte, foarte pe scurt despre faptul că, spre exemplu, un element important, cum ar fi proteinele sau aminoacizii, care împreună cu fosfolipidele construiesc membranele celulare, le găsim din alimente, dar din ce am vorbit noi și data precedentă sau la precedenta noastră întâlnire, că din alimentele pe care le consumăm, aproximativ asimilăm sau primim mai puțin de 30%, chiar dacă creștem produsele pe medii curate, chiar dacă le pregătim corect, dacă le combinăm corect, dacă le consumăm corect, nu reușim să suplimentăm corpul cu elementele necesare. Aici aș putea să vorbesc despre două elemente, zic eu, folosite astăzi pe toată planeta ca superalimente, cu un spectru enorm de mare de efecte benefice pentru corp, cum este spirulina, cum este clorela, care, în afară de faptul că conțin un element de bază, cum ar fi aminoacizi, într-o formulă ușor asimilabilă,
conține clorofilă, un element net important corpul nostru pentru că asigură o mai bună oxigenare a țesuturilor și condiții prielnice pentru transportul oxigenului, conține minerale organice bine asimilabile pentru că deja prelucrate de către microorganismele unicelulare, cum este spirulina și cum este clorela. Un alt element necesar, important pentru buna funcționare a mecanismelor imune sunt vitaminele. Și aici vorbim de vitamine cu element antioxidant, cum este vitamina C, cum este vitamina D, cum sunt vitaminele E. Dar vreau să vă zic că în momentul în care, așa cum am zis și mai înainte, o să repet, nu avem un mediu echilibrat. Mai există infecții sau formule vitale care se alimentează cu aceste elemente. Dacă mediile prin care asimilăm substanțele nutritive nu este bine echilibrat și curat, practic și de aici asimilăm foarte, foarte puțin. Iată de ce am dat atâta importanță la început pașilor precedenți, care practic construiesc un concept al sănătății valabil și eficient. Mai departe, aș vrea să mă opresc un pic la microelemente și să vorbesc despre zinc, care are un impact important pentru protecția multor celule la nivel de țesuturi, cum vorbim de țesutul imun, țesutul endocrin, anumite mecanisme de asimilare a altor substanțe nutritive. Vreau să mă opresc aici și să vorbesc despre seleniu, un alt microelement care în alimente este într-o cantitate scăzută după mine și din studiile și cercetările pe care le cunoaștem astăzi deja este demonstrat că selenizarea alimentelor asigură o bună protecție imună și în special demonstrată pe problemele oncologice. Iată, un deficit pronunțat a seleniului determină probleme ale sistemului endocrin, a glandei tiroidiene și mecanisme de declanșare a anumitor, să spun, stări de încărcătură toxică care mai departe creează condiții pentru formarea diferitor formațiuni tumorale. Aș vrea să mai zic aici, cred că despre o combinație de plante, pentru că astăzi majoritatea vorbesc despre imunomodulație, imunostimulație sau stimulare. Unde este echilibru? Pentru că a stimula imunitatea este un mecanism cu mai multe părți, zic eu, și noi nu e bine să stimulăm imunitatea, e bine să o modulăm. Ce înseamnă a modula? A crea condiții în care organismul știe cum să reacționeze în dependență de situație. Există produse care au efect imunomodulator, bine adaptate pentru organism, dar despre detaliile astea am putea vorbi numai în cazul în care ați parcurs toți pașii. Și atunci am putea vorbi despre, spre exemplu, despre gheara pisicii, cățclau. Am putea vorbi despre pau d'arco, am putea vorbi despre echinacee, despre lemn dulce. Iată plantele care au efect puternic imunomodulator, dar corect folosite pentru o bună eficiență. Și cred că aș mai vorbi un pic despre un produs pe care în ultimii 2 ani a fost lansat de către compania Coral Club, este compania cu care eu colaborez de aproape 20 de ani, o combinație din plante, peste 20 de plante, cu efect imunomodulator pentru susținerea imunității, se numește Fitoviron. L-am testat personal, eu cu soțul, cu copilul, cu mama, în cazurile în care au debutat infecțiile și știți despre ce infecție este vorba, cât și am recomandat cu toată deschiderea și siguranța că este spre folosul altor oameni, în majoritatea cazurilor, chiar și la persoanele care au fost confirmate cu prezența virusului COVID-19, SARS, despre care s-a vorbit și se vorbește în continuare, cu eficiență maximă. Doar că în cazul ăsta, acest amestec de plante are un singur obiectiv, să susțină imunitatea în mobilizarea adecvată pentru a răspunde adecvat imun. Și iată, combinațiile corecte dintre alcalinizare, eliminarea din surplus a infecțiilor parazitare, echilibrul la nivelul sistemelor de epurare, nutriție adecvată, sistematică, cât și susținerea imunității în perioadele reci ale anului sau imediat după deparazitare, susțin organismul și ne creează condiții adecvate
de reacție, zic eu, pentru că dacă vorbesc despre mine personal, nu pot să zic că nu ne îmbolnăvim, dar facem lucrul ăsta mult mai rar, în primul rând, și în al doilea rând, ceea ce este, cred că, foarte important, suportăm adecvat, ușor, pot să zic, fără consecințe drastice. Și cred că nu ar trebui să ne fie foarte, foarte frică de contactul acestui virus, cât ar trebui să ne fie, să fim precauți pentru a crea condiții în care organismul să le suporte adecvat și să contracarăm complicațiile. Iată, cred că ăsta este obiectivul nostru. Asta am avut a zice în această seară. Cred că o rog pe Erica să-și expună și ea viziunea ei vis-a-vis de acest subiect, foarte important de altfel, și cred că ne vom reîntoarce de mai multe ori și vom vorbi despre această temă, pentru că este într-adevăr una foarte solicitată. Majoritatea cazurilor numai despre asta sunt întrebate în ultimul timp. Chiar astăzi îmi scrie cineva, o mămica unui copil mic de 1 an, care este o bună consumatoare de anape, care am ajutat-o, o femeie tânără, pot să zic, un băiețel de 1 an din Germania, care a ajuns la spital cu o salmoneloză și tot mi-am dat întrebarea, de unde ar contacta un copil atât de mic cu infecție cu salmonela? Pentru că este vorba de un contact cu un focar de salmonela. Dacă copilul este alimentat doar la sân, care ar fi mecanismele? Și mi-am dat seama că s-ar putea ca părinții să fie purtători, necunoscând această situație, dar datorită faptului că copilașii au un sistem imun dezechilibrat, despre specificul vârstei până în 3 ani, putem vorbi multe detalii legate de imunitate și cât este de important să cunoaștem anumite elemente pentru a asigura mecanismele de protecție în cazul copilașilor mici și urmează să avem o discuție în care pentru că majoritatea cazurilor mămicile cunosc, cele care comunică cu mine ce a de făcut, dar aici se vede că a scăpat de sub control anumite lucruri și vom relua pas cu pas drumul spre refacere și echilibru. Edica, îți dau cuvântul ție. Mă bucur să te revăd. Salutare încă o dată. Mulțumesc. Îmi place să adaug un pic la tot aspectul acesta care tu ni l-ai prezentat, dar legându-mă de ultima observație a acestui copil, deoarece este un lucru care nu este conștientizat profund sau poate nu ne facem timp. Asta e motivul pentru care nu conștientizăm, nu ne facem timp, majoritatea din noi, să ne gândim la necesitatea nutriției în copiii micuți. Chiar și pentru bebeluși care sunt doar alăptați și mama s-a mirat, nu, în situația aceasta, cum de a avut salmonela. Păi cum de? Pentru că mama îl alăptează și dacă mama a fost purtătoare de această problemuță, este normal că s-a transmis la copil. Se transmite la copil și ce este rău, dar se transmit și deficiențele. Adică mă întorc un pic la nutriție. Dacă mama în timpul sarcinii sau în timpul alăptării nu a luat nutriție cu absolut toate componentele sale, vitamine, minerale, aminoacizi, grăsimile bune și așa mai departe, sunt 90 de componente foarte importante, este normal ca să se întâmple anumite situații care vor da naștere la probleme de sănătate. De exemplu, osteoporoza. Osteoporoza este o problemă care poate să apară, de fapt poate să se nască copilul cu ea, dar se poate manifesta mai târziu în viață, dar el se naște cu ea, care înseamnă o deficiență de minerale și care va arăta repercursiunile mai târziu în viață. Dar bebelușul are pentru că mama nu a avut nutriția suficientă, copilul mic la fel, cu toate că de fapt copiii au o imunitate mai ridicată. De ce am sărit de la osteoporoză la imunitate? Pentru că atunci când apare, sau să zic așa, se activează această problemă, osteoporoza în ființa umană, se întâmplă ceva interesant în măduva osoasă și anume, noi știm că în măduva osoasă se nasc aceste celule albe care ajută la imunitatea noastră și de acolo ele pornesc înspre restul sistemului limfatic. Măduva osoasă, de fapt, este cam a doua, cea mai importantă din sistemul vascular după inimă. Adică un lucru la care nu prea se gândesc mulți, dar de fapt are o mare legătură cu ceea ce se întâmplă în sistemul vascular și de asemenea în sistemul limfatic, adică sistemul imunitar.
Când osteoporoza începe să apară, care înseamnă de fapt o lipsă de minerale, atunci celulele stem nu mai pot funcționa așa cum trebuie și nu mai pot produce aceste celule albe într-un mod calitativ și cantitativ. Și atunci ele sunt înlocuite de niște țesuturi micuțe, ca și, noi zicem în engleză, scar tissues, și așa încep problemele imunitare foarte des. Și dacă ne gândim ce produce cel mai mult această malnutriție, această lipsă de nutrienți, pentru că toată lumea mănâncă, nu trăim în timpuri de foamete, problema care produce, de fapt, este o lipsă de absorpție a acestor componente de nutriție, vitamine, minerale din mâncarea care o mâncăm, cât și probabil și din suplimentele care le luăm, care sunt destul de bune. Și cea mai mare cauză în ziua de astăzi, de ce noi nu putem absorbi acești nutrienți din hrană, din plante, din nutriția care o luăm, este de fapt o alergie la gluten. Majoritatea din noi avem această senzitivitate, această intoleranță la gluten și motivul pentru care o avem este pentru că s-a modificat, a fost modificat acest grâu, da? Este modificat genetic. Multă lume nu știe. Noi folosim în continuare, cum am folosit și părinții, bunicii și strămoșii noștri, pâine. Spun că este bună și este bună, o folosim, dar trebuie să schimbăm un pic conceptul, adică să căutăm o pâine care nu conține gluten, sunt atâtea alte cereale. Chiar eu am fost introdusă la hrișcă de doamna doctor Adriana, care noi ca români nu prea o foloseam. Deci sunt multe alte opțiuni pe care le putem lua, de exemplu, făină din orez, făină din alte cereale și ne va da dânsa exemplu, care nu conțin gluten. În situația în care putem să mâncăm pâinea sau pastele fără acest component gluten, noi vom absorbi mai bine toți nutrienții. Dacă îi absorbim mai bine, atunci osteoporoza în măsură mică, mare, nu va mai avansa și se va regla, se va repara prin nutrienții pe care noi îi asimilăm de aici încolo, pentru că s-a descoperit că începutul de osteoporoză sau procesul de osteoporoză duce imunitatea în jos din cauza că celulele stem nu mai pot produce aceste celule albe. Și asta este răspunsul meu la problemuța pe care tu ai spus-o cu copilul micuț și bineînțeles noi toți avem copii și cred că este o observație la care trebuie să luăm seama. Mulțumesc! E adevărat, eu o să finalizez, cred că, discuția din această seară și o să vă spun că drumul meu spre redescoperirea anumitor mecanisme sau informații care pot fi foarte, foarte valoroase, cred că și pentru mulți dintre dumneavoastră, este faptul că, din experiența mea pot să vă spun, în facultate noi învățăm cum să abordăm situațiile în caz de urgență. Adică în momentul în care deja copilul are o problemă de sănătate, în cazul meu, că m-am ciocnit și eu cu această problemă, la început tratăm copiii cu antibiotice pentru că trebuie să eliminăm anumite infecții din corp în stare urgentă, după care dezechilibrăm mult microbiomul, suferă foarte mult nutriția, căile de evacuare a deșeurilor mai mult. Știm din facultate că la 7-a zi de consum antibioticului imunitatea este jos, la nivel mai jos de 0, iar ficatul și rinichii au nevoie de o susținere enormă. Știam asta din facultate, astfel încât în momentul în care am ajuns eu într-o situație precară, am zis că dacă continui tot așa, cu cunoștințele pe care le am, copilul care a ajuns cu o rată de frecvență a infecțiilor destul de ridicată după criteriile cunoscute în medicină, un component alergic pronunțat, o problemă pentru căile respiratorii, mi-am dat seama că dacă nu găsim altă soluție decât cea pe care o cunosc de medicină, s-ar putea să ajung într-un impas care nu mi-l doream la moment. Și atunci, prima dată, am făcut o cunoștință cu conceptul de sănătate, cu abordarea holistică a sănătății și vă zic că la început am fost destul de reticentă, pentru că noi venim din sfera în care 9 ani în cazul meu 9 ani de facultate, învățăm anumite lucruri care nu pot fi puse la dubii, dar aici vorbim despre faptul că
cum poți să susții organismul, cum poți să-l refaci după ce ai stins un incendiu, cum poți să-l aduci într-un echilibru. Și iată, abordând, folosind conceptul de sănătate, prin pașii despre care am vorbit mai înainte, hidratare adecvată, deparazitare foarte lentă în cazul copilului meu, restabilirea microbiomului, drenaj limfatic și corecția nutriției, au dat o eficiență de care eu nu m-am așteptat. Și asta a fost primul pas atunci când eu am început încet să studiez și să descoper, pentru că știu drumul spre abordarea tratamentului, care e unul important atunci când se ajunge într-un impas. Dar ce fac oamenii atunci când nu au o problemă de sănătate vădită? Ar trebui să aștepte atunci când ea apare sau ar trebui să știe și să cunoască cum să controleze acest proces? Sau ce ar trebui să facă ca să nu se ajungă în această situație? Eu cred că sunt informații foarte valoroase pe care fiecare dintre noi ar trebui să le cunoască. Ar trebui să învățăm la școală, așa cum învățăm biologie, ar trebui să învățăm abecedarul sănătății. Sunt elemente foarte, foarte simple, dar care pot fi învățate. Și atunci, practic, vom crea condiții în care fiecare om va fi bine pregătit pentru a face față oricărei situații legate de sănătate. Eu cred asta din tot sufletul și îmi doresc ca de asta ce am început să mediatizăm și să discutăm într-un mediu mai deschis despre teme foarte importante după mine, foarte valoroase, care pot fi de folos oamenilor și care pot fi cheia spre refacere și spre un echilibru. Eu vă doresc o zi frumoasă în continuare. Mulțumim! Cu sănătate, cu pace, cu bucurie și vă dăm întâlnire pentru săptămâna viitoare. V-am salutat așa, bine prins de veste, pentru că și fusul orar a fost schimbat, dar ne-am dorit din tot sufletul să ne salutăm și să ne auzim în această seară, sper spre folosul oamenilor care ne ascultă. Seară frumoasă vă doresc și până săptămâna viitoare. La revedere! Mulțumim! Mulțumim mult, Adriana și Evica! Pa, pa! O zi bună! Pa! Mulțumesc!